După cum am promis data trecută, Redmi 8A, telefonul entry-level de la Xiaomi care promite o grămadă de lucruri bune la un preț foarte mic. Însă, trebuie să-i credem pe cuvânt? Evident că nu o să-i credem pe cuvânt, așa că hai să-l deschidem și o să-l comparăm și cu A10s, telefonul entry-level de la Samsung pe care l-am prezentat data trecută, să vedem care oferă mai multe lucruri la un preț mai mic. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Varianta pe care eu o am aici se numește Midnight Black. Deci avem așa, Midnight Black, Piano Black la Samsung și Jet Black la Apple. Tot felul de negru. În fine, 2 GB RAM cu 32 de GB spațiu de stocare intern. Ce-mi place este ambalajul. Este destul de solid, aș putea spune, este un carton tare. Ok, ce avem aici? Avem un plic cu papetărie, probabil. Ia să vedem. Da, foarte multă papetărie și nu avem o husă. Da, de obicei aveam husă, dar vorba aia, la banii ăștia ce vrei? Avem cheița pentru SIM și cam atât. Telefonul vine într-o folie. Ia, hai să lăsăm aici deoparte. Un capac pe care îl dăm la o parte. Încărcător, 5V 2A. Perfect. Se încarcă semi-rapid. Așa, da, USB tip C. Ia vezi, mă, cum arată. Ăsta este un telefon entry-level. Aici au copiat, s-au inspirat, nu pot să spui că au copiat, e urât să spui că au copiat, dar s-au inspirat puțin din designul de la P30 Pro. Și ia să vedem. Stă în picioare. Ia stă și invers. Stă și invers, se și balansează. Foarte drăguț, foarte drăguț. Pe spate este un plastic texturat și un fel de... Foarte interesant. Deci îmi place foarte mult, m-am entuziasmat și m-am entuziasmat pe bună dreptate. Este un telefon foarte bine făcut, e foarte solid și nu sună a gol, nu sună a nimic ieftin. Deși el este un telefon foarte ieftin, evident, ecranul este un magnet de amprente. La baza telefonului avem USB tip C. Da, ce poți să vrei mai mult de atât decât USB tip C? Grila pentru difuzorul principal, grila și nu gaura, grila pentru că sunt două găuri pentru microfon, jack, audio 3.5, microfonul secundar pentru noise cancelling. Butoanele de power și de volum sunt pe partea dreaptă, pe partea stângă este sertarul și ia să vedem ce sertar are. Perfect, din punctul meu de vedere, perfect. 2 SIM-uri și cardul micro SD. La banii ăștia nu pot să cer nimic mai mult. Până acum sunt foarte impresionat de acest telefon, îmi place foarte mult și, bineînțeles, dacă era un mid-range sau ceva foarte scump, eram ok, foarte ieftin făcut. Dar pentru un telefon entry-level se simte foarte bine în mână, e destul de greuț. Designul este inspirat din mai multe telefoane, să nu fim cărcotași acum, dar este un design plăcut. Este un design plăcut la mână, se simte foarte bine. Pe lângă asta, avem un upgrade față de modelul trecut, față de 7A. Avem un notch, este un V-shape notch care ascunde camera de selfie. Deci avem și un design modern, un branding cu Redmi aici, a la Nokia style. În partea de jos avem și un buffer de plastic de jur împrejurul ecranului. Asta îmi place să văd. În 2019 telefoanele entry-level nu mai arată ca telefoane găsite în pungi cu pufuleți. Bravo! Îmi place. Pe lângă acest design modern, și ecranul a primit puțină atenție. Acum este un pic mai măricel și are 6,2 inch în diagonală. În schimb, panoul și rezoluția au rămas la fel. Un IPS HD Plus cu o densitate de 271 ppi. O idee mai mică față de modelul anterior. Sub capotă, creierașul a rămas neschimbat. Un Snapdragon 439 în variantă cu 2 sau 3 GB RAM și 32 de GB spațiu de stocare. Departamentul cameră a suferit ceva modificări. Senzorul principal are acum 12 megapixeli față de cei 13 ai lui 7A, însă diafragma este mult mai luminoasă, f1.8.
o combinație binevenită în acest segment de preț. Modulul pentru selfie-uri nu a fost uitat și are acum 8 megapixel f2.0, un upgrade față de 5 megapixel f2.2. Ambele camere sunt capabile să filmeze Full HD la 30 de cadre pe secundă. Acestea fiind spuse despre ceea ce găsim înăuntrul telefonului, hai să-l butonăm puțin să vedem cum se mișcă în realitate. Am curățat tot ce era în cache și hai să pornim aplicația de apeluri, care menționez că este de la Google, și aplicația de apeluri, dar și aplicația de mesaje. Nu știu de ce au luat această decizie, însă personal preferam aplicațiile standard de la Xiaomi, de la MIUI. Dar după cum ați observat, se deschid destul de rapid. Galeria se deschide și ea rapid. Hai să vedem Chrome cum se deschide. Ok, nu sunt eu mare fan Chrome, dar hai să căutăm Redmi 8A. Ok, să intrăm pe GSM Arena să vedem cum se descurcă. Ok, văd că s-a încărcat destul de repede. Destul de repede, aș putea spune. GSM Arena s-a încărcat instant. Am descărcat și Firefox, vreau să testez și Firefox. Cu Firefox-ul am intrat deja pe GSM Arena, însă vreau să închid tabul și să caut altceva. VivoBook 15, că tot l-am aici lângă mine. VivoBook 15. Ok, s-a încărcat destul de repede. Hai să vedem pe Notebook Check. Ia să vedem Notebook Check. S-a încărcat decent, aș putea spune. Agree and proceed, lasă-mă în pace. Bun, experiența de browsing mi se pare foarte bună. Experiența de utilizare a funcțiilor de bază mi se pare și ea la fel de bună, adică pot să dau apeluri, pot să sun fără absolut nicio problemă. Hai să scriem o notiță. Am încercat mai devreme să scriu o notiță, mai încerc să scriu una, bla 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 bla, dăm save, dăm home și nu avem absolut nicio problemă. Setările se deschid destul de rapid din punctul meu de vedere pentru acest telefon. Hai să încercăm și YouTube-ul să vedem dacă se încarcă repede, se încarcă decent. Și dacă tot suntem la acest capitol, hai să vedem și cum se aude acest telefon. Sincer să fiu, nu este chiar atât de rău. Basul lipsește cu desăvârșire, în schimb, difuzorul este destul de puternic și nu o să ratezi apeluri atunci când ești într-o zonă foarte aglomerată. Ecranul este și el la rândul lui destul de luminos, iar pentru acest telefon nu am absolut nimic de comentat. Trebuie să vă arăt ceva în schimb. Dacă intrăm în cameră, dacă tot suntem aici la cameră, cu un plântuț aici, avem modul portret. Modul portret cu o singură cameră este făcut, bineînțeles, software, dar există. Și avem și modul Pro, unde putem să selectăm automat sau până la 32 de secunde de expunere. Îmi place foarte mult acest lucru. Ia să vedem cum facem poze. Nu arată atât de rău, prinde un oarecare nivel de detaliu, dar nu este cea mai bună cameră, nu este nici cea mai proastă cameră. În schimb, mi se par fotografii numai bune pentru rețele de socializare sau texte, documente în cazul în care ai nevoie. Ultimul lucru, AnTuTu Benchmark. Apropo, nici pe telefonul acesta nu am reușit să instalez Geekbench. 87.836 de puncte și dacă nu mă înșel sunt cu aproximativ 7.000 de puncte mai multe decât A10s. Știam eu ceva de 7.000 de puncte, aproximativ 7.000 de puncte. Snapdragon este mai rapid decât MTK. Bun, e bine de știut, dar totuși este ca și cum ai compara mere cu pere aici și nu este o aluzie la Apple. Una este One UI, alta este MIUI. Ambele interfețe sunt frumoase, ambele interfețe oferă destul de multe lucruri, însă mi se pare că este un pic mai rapid MIUI pe Snapdragon decât One UI pe MTK. În cazul în care ați observat, a avut un mic lag la animația din status bar. Însă, revenind la Xiaomi, îmi place foarte mult senzația pe care o ai atunci când folosești telefonul. Îmi place faptul că, la fel ca și Samsung,
am un ecran full screen cu Infinity V-Display, V-Drop Notch sau whatever, cum vrea fiecare să îi spună. În schimb, mi se par două telefoane cam în aceeași ligă, și la experiență de utilizare, și la performanță, dar și la capabilitățile software, să spunem așa. E bine, ne apropiem și de finalul acestui clip. Mai avem de vorbit doar despre baterie, iar Redmi 8A are o baterie de 5000 de mAh ce suportă fast charge de până la 18W. Da, ați auzit bine. Însă, mai devreme am spus că avem un încărcător de 5V 2A, ceea ce mi se pare foarte ciudat pentru că asta nu este fast charge. Așadar, am luat încărcătorul de la Samsung pe care scrie Adaptive Fast Charge și încărcătorul de la Xiaomi. Și în videoclipul trecut de la Samsung am spus că vine în pachet cu încărcător Fast Charge, dar nu suportă Fast Charge. Așadar m-am decis să testez chestia asta. Am un cablu micro USB, un cablu USB tip C și aici jos am o priză. Și voi încerca prima oară Adaptive Fast Charge de la Samsung. Băgăm la încărcat. Charging doar. Deci asta scrie doar charging, ceea ce mi se pare ciudat. Hai să vedem dacă încarcă rapid USB tip C pe Xiaomi. 32%. Charging fast. Deci Samsung vine cu încărcător fast charge, dar nu suportă fast charging. Și acum sunt curios dacă acesta încarcă repede. Nu are rost să-l testăm pe Samsung pentru că deja am văzut că nu avem fast charge. Da, charging. Nu înțeleg ce cu decizia asta, mi se pare foarte interesant, însă dacă ai de gând să cumperi un Xiaomi Redmi 8A, ține minte că ai fast charge de până la 18W. Și am văzut foarte multe telefoane mid-range care nu au 18W, deci cei 5000 de mAh ar trebui să se încarce foarte repede. Ne apropiem și de finalul acestui videoclip, iar Redmi 8A este unul dintre telefoanele entry-level care m-au surprins de fiecare dată. Data trecută a avut o performanță decentă, la 8A nu s-au schimbat foarte multe lucruri, însă designul telefonului, faptul că este modern, faptul că este foarte aderent și este foarte bine construit, îi dau cel puțin o bilă albă de la mine. Întrebarea este următoarea. Am pe masă două telefoane entry level, unul de la Samsung și unul de la Xiaomi. Evident, cel de la Xiaomi este mult mai ieftin, adică la momentul review-ului este 549 de lei. Și pentru 549 de lei primești ce primești și la Samsung pentru 700 de lei. Pentru cei care sunt fani Samsung și vor acel ecosistem, acele aplicații preinstalate de la Samsung și bineînțeles toată interfața Samsung, ei bine, A40 s-a ieftinit foarte mult în ultima vreme. Și de ce îmi place mie acel telefon foarte mult? Ei bine, stă foarte bine pe capitolul conectivitate. Avem Wi-Fi 5 GHz dual band, avem Bluetooth 5.0, USB Type-C 3.1, baterie fast charge și un ecran foarte bine calibrat. Este unul dintre ecranele mid-range care mi-au plăcut foarte mult și pe lângă asta am un screen to body ratio foarte mare. Avem și o cameră wide și una ultra wide. Practic ai tot pachetul într-un preț sub 1000 de lei. Singurul dezavantaj la acel telefon ar fi plasticul carcasei. Însă dacă nu te deranjează acest lucru, poți să-i pui o husă și cu asta basta. Dacă vrei să rămâi în contextul Samsung, A40 la momentul acesta mi se pare o ofertă foarte bună. În cazul în care nu ai atât de mulți bani și vrei un telefon decent care face poze, hai să spunem că face poze cât de cât ok, dar vrei mai multă flexibilitate și bineînțeles să se miște cât de cât fluid sub prețul de 1000 de lei, e bine, Redmi 8A este o alegere foarte bună. Bun, cam asta ar fi și pentru astăzi. Până data viitoare știi ce ai de făcut. Nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre aceste două telefoane în secțiunea de comentarii de mai jos.